demnitatea? Spuneți-mi și mie, o caut de 30 și ceva de ani în această călătorie. Unde-i demnitatea? Că aș da foc la toți banii când văd că lăcrimează ochii albaștri trei mami. Unde-i demnitatea? Oare râde jegos când împinzi de nevoi, ridici pâinea de jos? Demnitatea dispare ușor, ușor când ești împins din spate într-un cărucior. Unde-i demnitatea? Și cine-i de vină când ții de mână copilul ce plânge în vitrină? Unde-i demnitatea? Poate vine de luni când ai bani să-ți ajuți părinții bătrâni. Unde-i demnitatea? Când singura ta cheie nu mai deschide nicio ușă, dormi fric pe alee. Unde-i demnitatea? Se spune că-i vie, deci unde-i demnitatea? Spuneți-mi și mie. Cântată când în mod meritos ai terminat liceul și ajungi la munca de jos. Unit în sărăcie la rău, niciodată la bine. Cu jumătatea aleasă împarți lacrimi și pâine. Cauți demnitatea iarna înghesuit în tramvai și ești forțat să recunoști că nu mai poți și că n-ai. Unde e demnitatea? Poate e într-o haină nouă, poate e în pantofi rupți când bate vântul și plouă. Unde e demnitatea? Poate stă ascunsă sub pat când ești bolnav și sărac, boala ta n-are leac. Unde e demnitatea când speri și vrei să pari sigur și ai muncit o viață pentru toți ca să mor singur? N-ai trăit mare lucru, totul a fost doar un drum. Timpul aleargă odată cu noi, trăiește acum. Sunt supărat, rupt în două de muncă și pe cuvânt îmi caut demnitatea când vă cânt cu nervii la pământ.